Și salutare toată lumea, eu sunt Ionuț și bine v-am găsit la un nou episod de Team Fortress, da, sunt Team Fortress, e Team Fortress 3, mai bun ca niciodată. de Counter-Strike Global Offensive. Suntem în cofă cu Robert. Suntem în cofă și cu... Cine mai era în cofă asta și cu Bufarina, că nu am... Schizofrenic. Doamne, da, ai venit aici, am venit să fac atac de cor, doamne. Bine așa, gata, puh. Cică Robert a câștigat runda. Robert a câștigat runda fără să ridice o armă. Băi, eu am tras în Marian. Cică ai câștigat runda fără să ridice o armă. Ești nebun? Am pe filmare, dovada pe filmare. Du-te pe filmare. Bă, știi și acum să mi-aduc aminte că am uitat să spomnesc. Băi, doamne, dar habar n-are copilul ăla să joace. Care, mă? Ăla... Ai, frate, Paul, fuck you! Unde? E acolo, jos în stânga și campează. Vezi că... Oho! Bă, deci, cum e așa de acurat? Cum de tu sari de acolo și efectiv dau prin tine? Să vezi una de la glonț, mă, ai glonț de plastelină, mă, din ăla digital. Da, băi. Da, chiar, mă, mai ții minte, mă, când îmi ziceai mie că am glonț de plastilină, că-i trăgea 20 și nu murea. Du-te, mă. I-am cerut și AVP-ul, că de ciordale. Fă țiganul. Aoleu, ce tare, bă. E very awesome. Dar nu văd că s-a deschis poarta aia și că sunt doi oameni acolo, să știi. N-ai deschis odată ușa, treci. O, ce tot se trage, mă? Care trage? Că eu nu văd. Unde e ăla? Tăceți, toată lumea tăceți. Dar de ce, mă, că tu nu ești la noi în echipă? Da, băi, ești acasă. Taci-mi. Dacă nu ești la noi în echipă, noi nu trebuie să tăcem. Taci, dracu. Bă! Taci odată. Dar nu da astea în videoclipul meu, mă. Bravo, tăcutul tău. Nu vreau să tac, Robert. Vezi că sunt pe partea cealaltă. Hai, mă, ce faci? Bă, Robert, e pe partea aia, mă. Da, băi, am înțeles. Uite, dai, nu cu pistolul, bă. Nu. Nu lua căcatul ăla de armă, SSG-ul nu lua că m-am băgat în el. Bravo. Hai ca o rumă acolo. Tu ai văzut măcar ce mi s-a întâmplat, pufa. Păi da, puteai să fii cu mine și eu omoram pe amândoi. Bă, dar nu-i corect, e 2 versus 1. Versus 3. Nu-i corect. Și m-am băgat în căcatul ăla de SSG. Marian se ia Marian, pe naiba, nu vezi cum dă Ionuț, dă din aer. Alo. Și nu zic că are hack. Alo, bă, mai dați-mi filmarea dovedește că n-am niciun hack, frate, deci bă, dați-mi o dată invite. Taci! Aolo. A, Radu a plecat, deci de asta nu mai eram 3, nu știam care a plecat. Care mai stă ca o râmă acolo, da. Eu stau ca o râmă. De nu știu, nici nu știu unde sunteți voi. Uite, vă pe unul, gata, știu unde e. Nu știu unde e, gata, vă pe unul, știi unde e. Vezi că e acolo. Mă uitam în sus, mă rog. Hai să văd dacă a filmat, măcar și dacă m-am auzit. M-am auzit. Cineva să confirme că m-am auzit. Robert. Nu te-am auzit. Da. Robert, te vezi că e sus acolo, sus. Cred. Că pe mine m-a lovit cât era E acolo. taci. Uite. Alex, Taci! Dar urcă-te, mă, sus. Dar vrei să mă puște în cap, ești prost? Bă, vezi în stânga, bă. Uite, bă. Aoleu, uite! Hai să mă urc eu sus! Deci în viața mea nu te mai ascult. Așa un surprise, mă, de fac i-am dat la ăla, că am rupt peretele ăla, după ce i-am tras direct cu la cap, cu acau. Dacă m-aș ascult eu vreodată. Bă, frate, dacă nu vă dau filmarea asta. Că mie îmi place cum spune Robert, aoleu! Aoleu, s-a terminat brânza. Fuck you! Unde-i brânza cu smânt? Dar unde-i brânza cu smântână moțată? S-a ciordit.
Hai să vă că ați dat aici smoke-ul, dar nu vă pe nimeni în smoke-ul ăla. Smoke aici, dar n-am grenadă. Ce mi-a plăcut de Lord, sta acolo așa frumos, mă rapă de spatele, ceva în genul mor. Bă, dar hai să facem ceva, hai fără de-astea, că noi nu avem. Hai fără. Ba da, aveți și voi. Noi nu avem. Bă, dar cum să n-aveți? Stai, nu mă omor. Robert, nu mă omor, stai să-i demonstrez asta. Robert, hai la voi în bază. De ce? Bă, Robert, vreau să-i arăt la ăsta, mă. De Bă, ce? noi, și oricum, dacă avem oricum, hai să nu le mai folosim. Ce Ca să putem avem? să stăm ascunși. De-astea, prostie de-aia de ușă. Uite, ușa aia secretă, o vezi? Uite acolo unde am Se eu pare capul că trebuie drept. să Bă, fie- e o parte de perete mai închisă la culoare. Bă, dați-mi invite, Robert, dă-mi invite. Nu merge. Cum o Ești e stricată, cum o deschid? Bă, dă-mi invite din joc. A, trebuie să dai pe E, Robert, hai încoacă, am deschis-o eu. Hai încoacă. Mersi. Robert, hai încoacă, am deschis-o eu. Nu mai deschide, băi, n-avem Nu, bani. gata, Ești acasă. I-am dat invite lui Radu. Mersi. Știi că am Și acum restartăm meciul. Aoleu. Nu restartăm, că e gata aproape. Oriunde le merg. Nu, nu. Am făcut rost de 2 croma 2. Bravo, nu mă interes. Ce-ți dau pe 10? Șută în cor și acum mă turba. Bă, să la mine în tunel, bă! Gața și mi s-a dus drept. Oh! Thanks, Roberte, bravo, bravo, Bă, sunt la bravo. mine tunel, băi, băi. Sunt la mine în tunel. Era tunel. Bă, tu dai bine, Hai, mă, bă. zice- Era tunelul meu personal. Robert, bă, nu-i corect. Bă, de ce sunt eu cu retardel? Nu-mi place să fiu cu retardel, că mă face Robert, retardat. du-te la... Robert, Ce? retardel, hai aici. Du-te la ei. Da, uite ce răi sunt ăștia. Dăm restart la meci că vreau să joc. Bă, dar câte restart-uri? Nu Ești vrei. acasă. Meciul ăsta, câte restart-uri dăm? Nu merge. Vezi că au amândoi AVP. Deci Ionuț stă amândoi Dar merg știi ce? Așa da fac up! Da bine, mă, pentru e voi e dreapta. Deci amândoi stau unul după altul. Poți să-i dai head indian. Bine că vorbești. Păi vezi, dacă vorbește ca prost. Nu-i corect, bă. I-am deschis lui Marian ușa de la ăsta și l-am murit. Nu-i corect, voi aveți încă o rundă în plus pentru că voi ați fost 3, noi am fost numai 2. Ce, bă, Ce trei? Retardel din a jucat. noi mereu am fost doi, mai până să intră Radu, mereu am fost doi. Da. Cum ați fost voi doi? A fost 2 cu 2, eu cu Ionuț și voi 2. Hai mă că le dăm acum Eu cu șrectul. Ionuț și ei Uzi. trei. Eu cu Ionuț, bă, eu cu Ionuț. Da, Eu cu Ionuț, ești gay? Dar nu te-ai prins, eu sunt Ionuț. Păi da. Da, Păi eu și cu Ionuț, adică eu și cu nimeni. Ba, să moră că am dat 3. Așa Ah, mergi, nu, Paul. nu. Bă, ce mi-a plăcut faza aia. Nu. Oh. Da. Ce-mi pare rău. Da, la mine. Nu. Vreau să Chepăr, borăsc chepăr, cu chepăr, el. Eu chepăr. vreau să borăsc cu el la ce vreau făcut. Poate și reușeam, mă, și lumbrăm de borâre. Deschide ușa otomane. Deschide ușa, cretine. Haide, bă, care vine pe aici? E? Uite, gata, mă. Secretul meu. Ascuns de Începutul demult. videoclip nou. Ești nebun. Eu ce bă, l-am găsit pe ăsta aici. Flashbang. Ui. Acolo, e Pufa. Pufa, mișcă-te. Pufa, mișcă-te. Pufa, stai nemișcat. Pufa, stai Pufa, zic, nemișcat. Pufa, mișcă-te. Mișcă-te, mă, mișcă-te, să vedem cum Parcă mai făceai ca o femeie în video care o... Pufa, mișcă-te. Mișcă, Mă mișcă. spămează că i-am dat Felină. Bă, what? De ce? Stai un pic, mi s-a blocat jocul. De ce, jocule? De ce îmi faci una ca asta? Ah, internetul-i de vină. Gata, boss. Ia, parcă și văd că stai în Cartabuș. spatele meu. Cartabuș. Eram sigur că e aici. Și era sigur că o să mi se blocheze. Vedeți că e în ascunzătoarea secretă din baza lui. E în ascunzătoarea secretă din baza lui. Și
Oameni buni, Pufa, acum mișcă-te, mișcă-te, Pufa! Pufa, mișcă-te! Nu! Mariane! Mariane! Ei, Mariane! Pufa, mișcă-te, mișcă-te! Acolo, după poartă, Mariane! Mariane, după poartă, chiar aici! Imediat, acum, Chiar du-te acolo, am văzut. stânga, sus, Vine dreapta, vine de jos! Vine de dreapta, vine de jos. Vine de dreapta. Îți scriu în Skype și îi aud. Intru imediat. Paule, mai dă-mi o dată invite. Că da. Mai dăm invite-uri, bă. Robert, te dăm și mie. Mișcă-te, Știi ce scrie pe casca ta? Numărul 23. Mersi. Și tu la fel. Nu, serios, așa scrie pe casca ta. Scrie Mersi. numărul 23. 23 number. Bravo, cel mai mare număr. E veru. Coțul felul. Uite, du-te pe acolo, că pe acolo știu că vin foarte mulți. O, Roberto, du-te pe unde... Nu, come, bă, nici n-am apucat să trag un glonț. Bă, vezi că sunt la ei în aia secretă. Bă, Paul, fuck you, Paul. Bă, dacă ai putea să te faci medic în jocul ăsta. Dacă ai putea, dar eu pot. Ce mă doare mâna? E Team Fortress 3. Da, Gura. Team Fortress 10, Team Fortress. String. Haideți prin găurică! Uite, după intrăm la un Portal 2 să facem Da. serie. Bă, stai că le-am dat spoilere. Bă, n-ați auzit nimic. Din păcate, Ce te e suri. grăsuța mea? Din păcate, te suri. Nu băgați în seamă Răscuț. nimic, tot ce se aude pe fundal. Cred că bate cineva un cui. Vecinul iară s-a apucat să facă concurs de bătături. Ești prost! Nu te-am văzut. I'm so sorry, but I don't hate. Eu eram fix în spatele lui, puteam să-i dau și cu... Ai, frate, și-am tras în el. Crescut. E acolo locul de campat. A dat doar 2 gadgeturi să fure și să Să mor eu de tardel, că ăla nu mai care. După ce se termină meciul ăsta, eu vin cu Robert la un... Dar de fapt nu, că nu mai filmez mult din meciul ăsta, că deja am filmat 12. Bă, am un prieten care are 59 de meciuri și are gol Nova 3. Mamă, cred că le-am spart urechile la fani. Cred. O ieșit. Hai să vedem dacă putem să facem ceva. Ai și Marian, bă. Da, de ce? Marian era iubirea mea, era butul meu. A, ești gay? Ala, bă, Glumesc, băi. gata, șterge mucii cu sandala. Ba, da, fac ca gea trec, mă, da, fac ca... Da, la mine videoclip nu mai faceți, mă, de-astea. Și tu ce te dai, mă, mare, că eu nici măcar nu te-am văzut în primul rând. Și nici nu mă interesă că mai mor. Vezi că e sus acolo. Ăla-i, mă, ăla-i. Bă, poți să tragi prin aia, what? Poți să tragi What prin the fuck? What the fuck? Eu bug la... Am văzut cât am tras, că am luat un pic de damage. Deci da, am văzut, i-a dat un pic. Uite, stai că citesc. Nu i-ai dat damage. Fuck you. What the fuck, am tras? Du-te sus, mă. Pe ăla. Marina, tu ești chior, așa-i? Așa, bine că te-ai dus sus. Perfect. Du-te, ai grijă, stai pe scara aia așa, pe scara aia de la ăla. Poți să taci? Taci. Robert, ți-am scris ceva pe ce? Nu! Roberto e în spate, Roberto e olimpic. Roberto e olimpic și în spate. Robert de Olimpic și... Olu. Hai, mă, dă-i la cap, mâncați-și. Bă, da, Robert, cât stai să dai în el, frate, că te face Paștele. Te face Paștele. 3, 2, 1, GG De ce o intra la... Doamne ferește, bă, dar vecinul ăsta bate cuie, frate. Vecinul meu face concurs. Doamne, retardel, deci numai cu aia știi să joci? Bă, frate, Cico, vreau și eu să particip la concurs. Fuck you, retardel. Și... Da, ca eu mă uit într-una, că n-am timer setat. De asta tot las pe bară jocul. De retardel e mai rău ca monstru din jocurile Bă, ia horror. uite ce skin am, că am un skin pe AUG, ia uite. Ia uite, da, Face cap de suflă fluieri. Ce augai? Taci, mă, bă! Da, taci, mă, cu melodia aia, deci dacă mai cânti o singură melodie, ieși afară. Ești Da, afară. nu-i copyrighted. Nu, Au nu făcut-o mă niște interesează, prieteni. Nu vreau așa ceva la mine în videoclipuri, nu vreau cuvintele alea la mine în videoclipuri.
Da, băi, sunt urâte! Mama, Are tardelul! Banana, Roxana și Suzana. Nu mă mai joc. Hai, bă, să cizi, mă, din gură. În spate! Ăla, Ionu! Stai, deci spunea că am dat 2 hituri. Deci, mai nou eu am dat Cam 2 ori. atât a fost pentru videoclipul ăsta. Bye, bye!